Salve, am găsit la un nou videoclip. De această dată să o prezint iepurii pe care i-am și pe poziția lor. Aici în cadru avem o femelă de Rex Pitic. O femelă destul de frumoasă și de bună după părerea mea. Haideți să o punem și pe poziție. Cam asta este și poziția ei. Poziție destul de frumoasă. O femeie de mai, dacă nu mă înșel, parcă de mai era, este achiziționată recent. Hai să facem și masculul să-l prezentăm. Ăsta este și masculul, masculașul. Este, din câte mi-au aminte, din luna a 7. Haideți să punem și pe el pe poziție, să vedem poziția. Uitați și poziția. Este o poziție destul de ok. Având în vedere că are doar 3 luni. Sau aproape 3 luni. Nu mai țin minte chiar 100% data lor de naștere. Luna de care face parte când au fost născuți. Dar. Ia, hai să încercăm să-l punem de aici pe poziție. Nu prea vrea să stea. Da. Că e puțin mai bine așa. Nu foarte bine, dar un puțin. Și cam asta este familia de Rex Pitic pe care o am. Urmează să ne mai achiziționăm ceva. Tricolor. Alte culori mai noi. Noi pentru crescătorie mă refer. Trecem mai departe cu o femeie de cap de leu chiar reprodusă la mine. Opa, hai fi și un pic mai viu ai. Este singura de am oprit-o de anul acesta. Și va intra la marcă pentru anul viitor. Bine, de anul acesta este destul de mică, nu mai țin minte chiar luna 100%. Am trecut în caiet. Dar ea este, nu este de montă încă. Mai așteptăm. Este de un ultimul cuib de cap de leu. Hai să încercăm să o punem și pe ea o poziție destul de bună. Sperăm. Cam asta este cea mai bună poziție ei. Nu are o poziție, când încerc să pun o poziție să scarpină. Dar nu am încercat să pun o poziție încă de mică. Dar este un proiect care îmi place destul de mult și o să intre la marcă. Bun, aceasta este încă o femelă, chiar mama precedentei. O femelă cu părinții de au fost în expoziție la Brașov, acum un an sau doi cred. Părinții nu au avut rezultate foarte bune, undeva la 92 cu 93 punctaj, undeva pe acolo. Ea o să rămână, am scos 2 serii de pui din ea anul acesta. Într-un cuib 7 pui, 6 femele și un mascul, iar mai apoi încă un cuib cu 5, 4 femele și un mascul. Cam aceasta este. Hai să încercăm să o punem și pe ea într-o poziție mai bună. Cam așa arată și pe poziție, nu prea se vede de blana pe care o are. Hai să trecem și la ultimul exemplar, un mascul.
Mă grăbesc să filmez și ultimul exemplar. Un mascul adus recent în crescătorie chiar duminică. Un mascul de cap de leu destul de bătrân, cam 2 ani, 10 motele activ, am înțeles că are de la persoana de unde am achiziționat, l-am achiziționat. Acesta este masculașul. Eu am avut o pierdere anul trecut, vara aceasta, cu căldură infernare la masculul bătrân. Și el este noul mascul, deja iepuraia bătrân am montat cu el și așteptăm puișori. Este un mascul destul de frumos. Cam acesta este. Am tortit un pic cu fața. O să mai pun pe poziție pentru că nu mai am baterie și îmi ia destul de mult timp. Bine, nu foarte mult, dar nu mai am baterie. Pa, pa.